Salut și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal, frații mei. Suntem din nou pe Fortnite, aici cu Bogdanel în forță. Salut băieții! Bă, ce-i skin ăsta, mâncați-aș gura ta, că m-am abținut să zic, dar uitasem. Să mor Bă, eu. whisky e pește, ceva Dani Mocanu ăsta, știi? Mamă, e stil Dani, bă, chiar că e Dani Mocanu. Frații mei, azi avem un challenge cu o roată. Am pus toate locațiile din Fortnite, de pe OG, dar chiar să pun asta să nu uit. Și o să vedem ce ne pică roata, o să mergem în fiecare într-o locație diferită și o să încercăm să supraviețuim și să dăm un win, să vedem ce reușim să facem, ce nebunie. Ia să vedem, direct de la roata aici. Ia să vedem ce pică, ce pică. Prima la tine e. Yeah. În Lonely Lodge, sau cum se pronunță, nu știu. În Lonely, așa, mă rog, în fine, nu mai contează asta, ca să ții minte. Și hai să vedem și la mine. Lonely ce, mă? Nu mai contează, mă, lasă așa, mă, nu mai contează. În fine. Și eu trebuie să merg în Lucky Landing, dacă nici, bă, mai e asta pe Fortnite, mă? Eu nu, frații mei, nu știu cum le-am pus aici, mâncava și eu nu... Eu am pus de ce care știam eu că sunt, că n-am... Păi ești ca OG? Da, nici că mă ugi. Am băut și o gură de cola. Poate mă sponsorizează și pe mine ăștia de la cola, ești nebun la cap. Și pe mine ăștia de la Pepsi. Hai că ne sponsorizează dacă e ceva. Frații mei, ca de obicei, revenim direct din meci. Nu mai stăm pe discuții pe de-astea, că n-are rost. Gata, frații mei, am revenit aici frumos, direct mergem spre locație. Bogdanel se duce frumos acolo la zona lui, pe acolo pe undeva. Și o să încercăm să... challenge-ul de fapt e să supraviețuim câte unul. Dar e rău că sunt mai mulți și s-ar putea să... Mamă, la mine sunt mulți rău. Tu ai avut noroc. Te-ai băgat. Original, nu găsesc unde... Ba da, mai iertat, mai Tu găsit. te-ai dus bine rău de tot, dar la mine e jale, cred că sunt mulți rău aici. La mine e pădurea amazoniană aici. Ce M-ai dus pădure. în Lonely, nu știu cum. Bă, tot e bine, dar la mine sunt playeri. Nu e neapărat o problemă foarte să hilează unul de vreo jumătate de oră pe aici. Mamă, sunt mai mulți. Bă, nu prea îmi convine sincer situația asta. Nu uitați să apăsați pe butonul ăsta de like. Exact, câte like-uri zici facem la videoclipul ăsta? Mamă, Pam Pepic, ești nebun. 30. Ce? 30. Eu zic, da, un 20, mamă! Nu pot să cred, bă, și am dat și cap. M-a bătut primul player pe care l-am găsit. Efectiv. Bă, și găsim și pampul ăla puternic rău de tot. Deci dacă reziști tu să-mi dai, să vii să-mi dai și mie reboot. Nu da, nu se la gâmbare. Încearcă să te să play, să te duci repede, că n-ai nici mașini, știi pe ăsta. Da. Cash, atâta mi-a trebuit. Deschid Să și asta. vedem ce reușește Am plecat. să facă. Atât. Ce mă? Un radio dacă vreau. Ascult muzică până ajung de acolo. Să vedem ce poate să facă Bogdanel, frații mei, că nu, eu deja, dacă de slab sunt, am murit primul, mâncavaș. Da, nu e problemă că să remediază problema, încercăm să... Bine, tu ai prins și locație bună rău de tot la mine, eu am prins nașpa rău. Na, pe Era și prima locație, gen, și era destul de... Nu, am de aia cu Simple Edit. Că am uitat să... Da, lasă așa că nu mai contează acum. Simple Build și Simple Edit. E o prostie după mine dacă mă întreb. Mai multe încurcă. Frații mei, pe parcursul la tot videoclipul, o să las într-un colț la ecran, o să las un cuvânt secret. Cine se uită la videoclip să fie atent ca să-l treacă în comentarii, să facem acolo cât mai multe comentarii. Și like-uri, asta e foarte important. Și like-uri. Mamă, dar
Ai un pic de pedala, mâncați aici gura ta, 1400 de metri sau cât e. E un pic. Nu, eu de O de friend. player, dar nu te bate, mă gândesc, că dacă te bați cu ei s-ar putea să... Bă, sincer, Starfendile trebuie să le dau. sincer, până acum e un meci puternic dezvoltat, doar că problema e că eu am murit și bă, du-te mai repede că mi expiră cardul ăla și n-ai timp să-l iei, să mor eu. Păi da, nu vezi că merg. Deci tu cu viteză de asta, cum îi zice, nu știu, să alergi. Supersonic. Yes, așa. La 40 de like-uri facem un episod cu 5M. Ne ești câmpăraș, original. Bă, nu știu ce să zic. Vă dau mașină păraș dacă strângem 50 de like-uri la videoclipul ăla. Vă dau emnot. Dacă facem 40 de like-uri, mă apuc și de 5M. Bă, du-te bă să-mi iei cardul, bă, du-te bă repede, bă. Erasmus scoară după joc. Listening. Ce mă? Erasmus scoară după joc. Listening. Nu, că n-ai timp să-l iei. Mamă, ce meci, mă, cazi, și trebuie să te joci singur. Nu ai eu care mă filmez. Da, De azi că ajung. Uite și pe tirolian asta. tot n-ajungi, mă, ai mult rău de mers. Bă, dacă prinde... Bă, ia ăsta repede, să mor eu dacă nu-i. Eu uite-i pe aia, lasă-i bă pe aia, du-te să-mi iei ăla repede. Stai că am spus să-l pilotez, deci nu? Mamă, dă-i invers, bă. Frații mei, ăsta nu se pricepe deloc. Fii atent că cred că e pe fix. A, nu, că tragă ea în tine. Dacă fugi repede, bine, dacă fugi, mă rog. Da, n-ai timp să-l iei. Bă, și Ia dacă taci. Ia taci. n-ai mă timp să-l iei. Trebuie să sar din altă direct. Facem 50 de like-uri. Bă, nu pot să cred, bă, la secundă, bă. Bă, nu pot să cred așa ceva, frații mei. Nu pot să cred. Bă, deci n-are cum, bă, mai era la fix și, mamă, reușesc să-mi și mie cardul. Na, frații mei, revenim direct de meci când se mai întâmplă ceva așa. Ia, bagă acțiune. Mamă, Ah. Trebuie să fug. Trebuie să frații fug, mei, trebuie să fug. Ma. avem un pic de acțiune aici. Original, n-ai șanse. Mamă, că a venit ăla cu avionul direct pe tine. Bravo, mă. Bă, Cine a dat-o? na, bă, Cine a dat-o? e și așa, da, corect. Se mai întâmplă, n-ai ce să faci. A, nu mi-am dat Leg. seama. Da, nu mi-am dat seama, am ieșit. Da. Că îmi fac și o să termin. Frații mei, revenim direct când intrăm în meci frumos. Am uitat că trebuie să menționez că o să dăm iar de roată până face și Bogdan setările. Ia să vedem acum prima dată ce îmi pică mie. Mamă, ce crezi că mi-a picat? Ce? Ce ți-a picat? Că nu știu harta. Păi nu, dar ce crezi tu? Ah, ok. Ceva Battlefield, ceva de gen, nu știu. Hai să vedem și ce-ți dă ție. Presim că îți dă ceva nașpa rău de tot. Da, direct Pleasant Park. Ok. Da, e destul de ok. Hai să vedem. Să dai și tu ready până una alta. Gata băieți și fete. Începem aici forța al doilea meci.
o a doua încercare, poate meciul ăsta e cu mai mult noroc că nu. Primul meci a fost jale rău de tot, deci am murit ca slabii. Bine, eu, că Bogdanel a făcut el ceva acolo, dar eu... Am încercat. Bă, da, măcar e bine că am încercat. Meciul ăsta, deci îl simt. Ăsta e meciul meu, fii atent. Tu în ce locație te-ai dus mai exact? În Pleasant Park? Da. Mamă, ești, nu mai zic la ce distanță ești de mine. Bă, la mine, nu știu cum să zic, dar cred că sunt singurul player din locația asta. Fără nicio exagerare. Ce mă, ești nebun că sunt 3 pe lângă mine în aer? Bă, nu știu, eu sunt singur, băi, bă, singur, tu și aia singur. Păi oferiți-vă o gagică pentru el. Ce? Să oferă o gagică pentru tine. Ce gagică, mă? Bine zis că ești singur. Da, corect. Bă, vezi ce zici că... Aude aici lumea asta. Dacă se uită la vlog și vede, la vlog, doamne, la videoclip și vede, după aia, va jur, sunt casă. Nu fi nebun, mai bine taci în gură. Doar noi doi știm. Glumesc, bă, eu n-am nimic de ascuns, bă, la situații de felul ăsta. La fanii tăi? Da, clar, și exact. Am găsit direct pump albastru, ca să-ți dai seama cât de șmecher sunt. Bă, eu măcar... Pump albastru, eu măcar după ce că nu sunt bun la jocul ăsta, măcar mă ajută Dumnezeu pe Fortnite să găsesc și o arme mai bune. Da, la mine e super legit. Eu vin spre tine. Bă, cum vrei, acum poți să vii, nu mai e nicio de asta. Ideea era să aterizezi să... Da, și să pleci aici și după aia... Exact. Că și eu acum pot să plec, am lutat, știi? Cât de cât. Mamă, am găsit granada de aia de... Granada de aia, mamă, și revolver, fii atent să vezi și mă distrez eu cu astea. Te bați? Te bați? Vezi, mai bine fugi dacă nu poți. Că nu... Ce mai trebuie să simtă Lilitu? Nu sunt nici eu în prea să te ajut. Nu, că trebuie să-mi dau reset la tot. Cel la setări. Păi fă-ți de cât aia cu Simple Edit, mă, dacă te enervează și restul lasă-le așa, știi? Am făcut-o aia cu Simple Edit, dar nu mai merge să... Ia să vedem. Să construiesc ca lumea. Bă, nu știu ce să zic, eu... Mama, până ne întâlnim noi doi, mâncați aia și mai sunt... Vezi că eu am luat-o în ATV. Ok, atunci hai tu la mine că vii repede cu ăla. Unde-i mă chestul ăsta? E sus aici. Să ne lăsați și voi în comentarii eventual ce am putea să mai facem, idei, ceva, ce am putea să mai filmăm, să mai... În special cu Fortnite și CS dacă e. Astea sunt gen CS-uri pe server, cam server, v-am spus de serverul meu de CSGO. Sau dacă nu... Bă, ce repede vii. Mamă, direct pe drop mă duc. Dacă nu... la premier o să fac... acum joc la compe. Încerc să fac bara aia, dar... Mi se face destul de greu, nu înțeleg de ce. Fii atent că am dat ăsta jos. A și venit. Poți să vii la mine dacă... Este elicopter. Elicopter sau avion? Avion. Ce-o fi ăsta? Am găsit un slurp de ăsta, bă, o să-l iau că e bun. Mamă, fii atent, mi-a dat direct revolver legendar, nu e ca și cum mă ajută. Așa, doar epic. Bă, dacă vrei, uite, ai aici loot, dacă vrei să vii să-ți iei ceva. Asta foarte bine. Ia vezi că am și venit. A? Am și venit. Ai și venit? Bravo, boss! Meciul ăsta trebuie să... Parchez și eu ăsta la tine, acolo. Ce? Nu știu când am lăsat să zboare, nu știu unde aterizează. Aterizează. Ia de-mi și mie un pic să mă antrenez și eu cu de-asta. Le-a aterizat drept în copacul ăsta. Bă, auto de coastă. Mamă, mâncați-a și... Cum merge ăsta, mă?
Doar de mouse, doar de mouse. Mamă, vere, nu pot să cred. Stai un pic că trebuie să sparg ăsta, că nu pot să merg cu el. Bun, ia venit. Nu da cu grenăzi aici, copile. Ia, lasă-le la mine, ia stai așa. Dar ăsta n-are de la mai tare, mai încet, că nu mă pricep deloc. Niau. Viteză, Lăsați un comentariu cu Adiță pilotul dacă ați ajuns pe aici. cox. Ia uite-l. Bă! Direct ca în filmele astea. Bă, nu vine acum. M-am făcut, nu mai zic. Bă, tragul de mine sau mi se pare? Sau tu ești prost? Nu mă, se trage aici. Ia lasă-i că ai că viu eu acum să fac o șmecherie. Ia stai așa, că dacă am timp, îmi dau reset. Bă, Settings. trag ăștia mine, tu nu înțelegi. Am o problemă o problemă mare cu ăștia. Aoleu, vere, fugi. Pe casă, pe ăstea. 42? 42? Unde sunt, mă? Unde sunt? Unde sunt? Că nu mai știu unde sunt. Aici, aici. Unde e aici, mă? Bă, vin pe noi ăștia, mă. Zi-mă. Nu scoate capul. Uite, mă, bă, 42 de trailerul ăla. sunt acolo, că a pus perete acolo. Ia, ține-mă, ține-mă un pic, ține-mă. Hai că- Așa. Hai mai repede. Frate, Stai că ne găsesc. avem o bătălie aici puternică. Bine, relativ puternică, nu știu exact, dar ce să zic, dar... Doggy style. Hai bă, mâncați aici gurata, hai odată. N-am și o grenadă. Da. N-ai mai știu, oh, shit. O grenadă, ceva să... Mi-am Bă, dat. spate, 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 spate. Mortul nu spate acolo? Mamă, cu ce trage asta? Cu glanțe de sniper mi se pare că are. Da. Vezi că mai trage unde acolo? 42? E obraznic ăsta. 42? 40 mort. Vezi că mai vin unii din partea aia, nu știu, să bat mulți aici. Uite și pe aia pe acolo. Uite și pe aia acolo. Dă-i calme. 42? Nu nimerezi niciunul, vere. 44, 42 mort. 44. Knock. Knock 1. 42 mort. Bă, nu te duce, că mai sunt și ăștia aici. Mi s-a făcut ăsta. DPI. Mamă. N-ai cum așa ceva. Ce mă? Fugi. Fugi. Deci e groaznic simple edit-ul ăsta. Bă, mă bat cu ăsta. E un pesticostal puternic. Vină repede la mine. L-am văzut. 40 knock. Bravo, bravo, vrei să mai vine unul. Mort ăsta. Și e... Dă jos. Stai că vin. La mine, 100 și ceva. Mort. 42 knock. Mort. Vezi că mai sunt și alții. Mai trag de acolo. 31. 42. 42 Bravo, mort. bravo, bravo, bravo. Hai să ne luptăm repede. Vezi dacă vrei pam de ăsta, adică ia tu. Eu mă descurc oricum. Am și altul. Nu, hai să la gânduri. Mamă, mi-am găsit sniper, ești bun. Sniper epic chiar. Eu aș lua SMG-ul ăsta, că e bun rău de tot, da? Hai că-l iau. Eu am. Vezi că am 5 kg. Bă, ești bun. Eu am decât 2, dar e ok. Păi ți-am mai furat și eu din ele. Bă, da. Bă, unul chiar ți minte că l-ai luat. Mamă, fii atent ce-mi iau. Ia uite-l. Mă, cațeș. Stai că nu te văd. Direct, opa. O să las ăsta. Original, nu te văd. Direct sniper mi-am luat, ca idee. 1. Ce mă? Stai că vin și eu, da. Unde mă? Aha, Să ce turn acolo. n-am Să văzut. vezi ce dau eu cu sniperul. Bă, și eu am sniper, da. Uite-l acolo. Păi da. Acolo mă uitam cu sniperul. O să scot. Dar vezi că eu mă duc spre el. Nu, bă, nu te duce mă singur. O, aveți că trage cu rachete. Trage și în el. Bă, trage cu rachete după mine asta. Trage și în el. Că iau pe la spate. Bă, Dacă nu te aș putea să mă duc pe muntele celălalt. Dar nu te duce mă singur, așteaptă, nu te mai duce ca... I-am dat 110. Stai că vin și eu, vere, dar te-ai dus singur. Păi dacă te bate... I-am dat 110 după sfoara aia.
E După sus ce- acolo? E sus acolo pe ăla? Nu, s-a dus pe celălalt munte. Unde, mă? Hai că am găsit avionul, vin să te iau cu el. Bă, eu nu prea am încredere să mă plimb cu tine cu avionul, sincer. Vreau să mă mai încredere în profesioniști. Da, ce-i drept tu, al dracu, e și profesionist acum. Unde e Deci, mă moment. slabul ăla? Uite aici. S-a bătut cu unul, l-a bătut unul. Așteaptă că vin și eu. Am dat lângă cap. A venit unul la mine? Vai, mi-a dat majorit. Bă, și ți-am Vină cu, întoarce-te, întoarce-te. Tu cum fugi, mă? Tu cum ai reușit să fugi de acolo? Eram pe aia când am murit. Ua, Nu, vină cu. Vină că sunt prea mulți. eu ți-am zis să nu te duci ca vacă. Am construit nimic. Că ne vede. Să aici și Bă, ți-am zis să nu te bași cap. Că n-ai șanse cu ăștia. Hai să fugim în altă parte. Hai să-i ocolim. Mersi. Cu plăcere, dar hai să... Aoleu, hai să fugim de aici. Hai să încercăm un sniper pe ea, a? Ar fi mers un sniper acolo. Hai Da. aici sus. Dar uite și pe ea acolo, vezi să nu... Dacă aș da un sniper la unul din aia de acolo... Sunt unii cu ATV-ul, vezi că vin la mine aici. Stai, unde ești, E- bă? Stai, nu te Sus, bate, sus. dar nu te mai bate singur, zici și mie când te bați, că... După aia zici că... Aoleu, Sunt jos. Pune la tine acolo. Fugi, bă. 100 și ceva la 1? Mort 1? Ai grijă? Unde e, mă, ăsta? Spate pe aici, pe undeva, nu știu unde e. Dă-i, bravo! Hai ne luptăm repede. Mamă, pe înainte de ăsta, hai că să iau eu. Am un HP. Hilează-te, nebunule, că ai timp. Am heal. Uite aici, medkit, nebunule, bag repede. Unde? Bă, acolo jos, nu știu, vezi că e pe acolo. Da. Bagă-l repede și vină sus la mine aici. Vezi că vine zona, nu-i combinație. Păi nu e, dar măcar așa, preventiv. Ia stai să dămăresc un pic asta. Așa, că nu prea mai văd. Pentru ca să mergem în față. Doamna, mai stai un pic, nebunule, că... Hai că vin și eu. Hai că vine zona de tot. Că oricum e să bat acolo. Bă, chiar dacă nu o să dăm win... Opa, hai să mai încercăm un sniper, ia uite pe aia. Hai să mai încercăm, nu mai putem. Cum de nu l-am nimerit pe ăla, mă? Nu pot să cred că nu l-am nimerit pe ăla. Mamă, cât de Uite, aproape băi. eram. Uite pe ea în spate acolo. Dă-mă. Stai, bă, nu te bate, vezi să nu ții sniper, că și ea... Am văzut că și ea au snipere. Uite și pe ea sus acolo. Bă, eu cred că am fost cât de aproape, mă, dar nu... Cât de aproape. Și la fel, dar n-a fost să fie. Vezi că mai sunt unii pe acolo, nu știu exact, dar... Să bat după filmare, oricum. Păi da. Uite, și ea fug pe acolo, până spate. Vezi că vine și zona, să te uiți că... Mă, Da, deși, că ne-am văzut. Fugi acum. Avion, vină la copaci aici. Bagă-te pe jos, așa, ca cu avionul nu poate să intre pe aici. Adică poate, dar nu... Ce să fac? Am trep. Uite player în față. Trepăr. Să mă gândești. Bă, nu te bate singur, nebunule. I-ai dat original? Nu i-ai dat original. Nu i-am dat original de Da. lucruri. Ma, fugi că vine zona, lasă-i că poate nu ne vede. Au venit pe mine, să mor tu că nu ne vede ăștia. 100 și ceva? Aproape mort unul. Bă, Fug? Ce fac? da, fugi, că se transpirați rău. Mi-a dat, m-a julit. Ma. Ia taci. Ma. Poate nu mă văd. Hai mă, stați pe loc un pic. Deci fii atent, fix când sunt low toți, Ce? îi lasă să bată aici, îi lasă să bată aici, după aia dau cu sniper-ul. Să-mi fi. Dă-i pe mama lor, frați, dă-i. Bravo, mă, bravo, bune. Nu cred. Dar regula numărul 1, nu te bucura prea repede că... Dă-i acum, dă-i nii. Bravo, stânga.
Stânga, Dorele, bravo, Dorele, bravo. Bun. Dă-i return, bravo, ai jucat perfect, bravo. Știi ăla cu, nu știu cum zicea lui ăla, hai că mai jucăm cu tine, nu mai pot să zic acum că trebuie să înjur, știi? Mhm. Frații mei, ăsta a fost videoclipul, sper că v-a plăcut. Eu am fost aici Adrian Forță cu Bogdanel. Salut, salut. Salut și ne reauzim la următorul videoclip. Pa, pa! Hai, pa.